Salutare, salutare! Suntem alături de Brian Berletic, care ne va prezenta niște statistici din anul 2013. Statistici făcute de americani. Atenție, americani! Da? Noi avem încredere în americani. Noi de la licurici luăm lumina, da? Statistici despre populația peninsulei Crimea, acum parte a Federației Ruse, în urma unui referendum desfășurat în 2014, prin care locuitorii peninsulei Crimea și-au exprimat dorința de a se alipi la Federația Rusă, referendum despre care propaganda spune că nu este valabil, că s-a desfășurat sub amenințarea armelor, da? Sub ocupația armatei ruse, da? Și că în principiu rușii au mărșăvit rezultatele pentru că locuitorii peninsulei Crimea, știm cu toți, străvechi teritoriul ucrainean, voiau să facă parte din Ucraina, desigur, nu? Hai să vedem ce spun totuși statisticile, da? De pe vremea în care nu erau atât de supărați americanii pe ruși, da? Că e înainte de anexare și așa mai departe. Bun. Regarding Crimea, we're talking about Ukraine and its attempt to isolate Crimea first and then liberate it. I want to point out that Crimea... Liberate, da? Deci, cu ghilimele, adică nu vor fi eliberați locuitorii peninsulei Crimea, ci din contră vor fi ocupați. Bun. has always been Russian. And even before the US overthrew Ukraine's elected government in a violent coup in 2014, Revoluția portocalie este de fapt lovitură de stat, așa? which is indisputable. The United States admits that that's what they did. The people living in Crimea were governed by an independent parliament. It was part of and considered an autonomous republic at the time. And the US government in 2013, before they engineered the overthrow of the elected government a year later, they conducted a poll. This poll right here, sondage. and it's funded by the US government through the through USAID and also the International Republican Institute, which is a subsidiary of the US government's regime change organization, the National Endowment for Democracy, also known as the NED. And it's titled Public Opinion Survey Residents of the Autonomous Republic of Crimea. Even the US government's funded poll here is calling it the Autonomous Republic of Crimea. So it was not just another part of Ukraine, even at that time. May 16th to May 30th, 2013, a year before the US government violently overthrew the elected government and handpicked a client regime to take its place. You can see that it's assessing a number of metrics, but I want to just point out a couple. The link to this will be in the video description below, so you can take a look at the entire poll. Regardless of your passport, this is page 8, regardless of your passport, what do you consider yourself? So in May 2013, 40% saw themselves as Russian. The next largest is 24%. They saw themselves as Crimean. Deci, 40% din locuitorii peninsulei se credeau ruși, 24% se credeau crimeeni, whatever specie o fi asta, ia. This autonomous republic, only 15% saw themselves as Ukrainian, and an equal number saw... Deci, doar 15% bă, de oameni cu buletin ucrainean spuneau, bă, noi suntem ucraineni. Doar 15%. themselves as Crimean Tatar, 15%. Și încă 15% se considerau tătari din Crimea. Okay. 5% other. So only... Era interesant dacă i-ar fi pus să spună, bă, vă considerați ruși sau ucraineni, să aleagă între astea două posibilități. Da? Și dacă, adică cumva, dacă nu se consideră niciuna, nici alta, cam care totuși ar vrea să fie o treabă asta. Bun. 15%, a very small minority, saw themselves as Ukrainian. And if we scroll down to page 13, it says, do you think it is acceptable or not if some groups of people use the following methods of protest? How acceptable is each of these forms? And why do you think the United States government was interested in knowing this? Because they were planning to overthrow the elected Ukrainian government. They understood that there is a... Deci americanii deja plănuiau Revoluția Portocalie și erau interesați de acest aspect, cum reacționează locuitorii Crimeei la proteste. Huge number of Russian-speaking Ukrainians, and they didn't just conduct this poll. There was another one that covered all of Ukraine.
and they were asking this information so they can custom tailor their regime change operation. That is why they were asking these questions. Yeah. And obviously, in Crimea, none of the methods used by the US-backed opposition groups, including armed Nazi groups, none of their tactics were seen as acceptable in Crimea. And then on the next page, page 14. Deci ăștia nu prea erau cu loviturile de stat, ăștia din Crimea. Ia să vedem. If Ukraine was able to enter only one international economic union, which entity should it be? Yeah. An overwhelming 53%. This is a majority wanted to join the Russian-led customs union. A meager 17% wanted to join the European Union. And Da? Deci au întrebat cu ce entitate economică ar vrea să colaboreze sau din care entitate economică să facă parte. 53% au spus, din entitatea economică a rușilor și doar 17% erau cu UE în suflet. Other and didn't know or didn't care is actually more than the number of people that wanted to join the European Union. So I think you can see the public sentiment in Crimea ahead of the US-backed regime change operation. Here on page 15, how would you evaluate your attitude to the following entities? So the first one is Russia. You have warm, neutral. Stați că am mai reglat eu ceva la subtitrare. Sper că se vede un pic mai bine. Reluăm. Da? Ok. Hai să vedem. Following entities. Deci sunt niște entități aici, niște țări, adică, și locuitorii peninsulei Crimea sunt întrebați, cum vă raportați la aceste entități, da? Culoarea asta albastru închis este căldură față de respectiva entitate. Acest bleu, acest albastru deschis este o atitudine neutră față de respectiva entitate și acest ocru sau ce-o fi el este răceală, dușmănie față de respectiva entitate. Și se iau entitățile la rând. Bun, hai să vedem. Rusia e analizată prima. So the first one is Russia. You have warm, neutral, cold. Overwhelmingly, the people of Crimea, 68%, a majority, see Russia as warm, 26%. Da, Rusia, 68% o priveau cu căldură, ok? Neutral, only 5% cold. And this, Și doar 5% priveau cu răceală, cu dușmănie Rusia. Și acum îmi spune ceva, Brian. corresponds to the around 5% of people who did not vote yes in the 2014 referendum to join. Deci, sondajul făcut de americani în 2013 corespunde cu sondajul făcut de ruși la referendum în 2014. Ăia 5% care au spus că privesc Rusia cu răceală, cu dușmănie, sunt probabil fix aia 5% care la referendumul din 2014 au votat împotriva alipirii peninsulei Crimea la Federația Rusă. Tare. Russian Federation. So this US government-funded poll corresponds to the results of the referendum conducted in Crimea in 2014 to rejoin the Russian Federation. And it's important to point this out because it's a US government-funded poll that backs the results, reflects the results of the referendum, even though the US government will now say that the referendum is invalid and that it was done at the barrel of a gun and does not reflect the sentiment of the people living in Crimea. Most certainly does, and we can prove Cum am spus eu la început, da? this by looking at a US government-funded poll. European Union, only 14% see the European Union warmly, 70% neutral, 15% cold 3 times. Da, iau, 14% voiau UE, 15%, deci mai mulți nu voiau deloc UE și la 70% li se brehăne, că ce treabă avem noi cu UE. More people view the European Union as cold than they do Russia. Așa, da, observăm că nu erau foarte iubitori nici de Turcia, nici de Polonia, ok? Și atenție, aici este analizată SUA, sunt analizate Statele Unite ale Americii. Ia să vedem. We also have Turkey and Poland, not very popular, but the least popular of all is the United States, with only 6%, again, corresponding to this, who see Russia as cold. Doar 6% iubeau Statele Unite ale Americii. Wow!
see them as warm, 68% neutral. 68%, vedeți, sunt toleranți, mă, crimenii ăștia. Bă, SUA, 68%, cine-i SUA? Nu ne pasă de SUA, așa, și 24% chiar dușmăneau Statele Unite. Hei, asta e. And 24% see the US in a cold manner. And then on page 17, I think is the most important question of all. In your opinion, what should the status of Crimea be? And this Atenție again, in mare, May, că întrebarea este fix la obiect. E ca un sondaj, ca un referendum, de fapt. Ia. Nu, că la referendum aveai doar două opțiuni. Aici văd că sunt mai multe opțiuni. Continuăm, ia, hai. 2013, before the US overthrew the elected government and installed anti-Russian Nazis into power in Kiev, 53% wanted to maintain the status quo autonomy within... Deci oamenii erau destul de mulțumiți, bă, 53%, o majoritate fragilă, vreau, da, mă, să rămânem republică independentă sau autonomă, de fapt, că independentă nu erau. Ok, să vedem mai departe. Ukraine. Și Brian a explicat destul de clar că, bă, 53% în condițiile în care nu începuse prigonirea generală a rușilor, a tradițiilor ruse, a limbii ruse, da? Dărâmarea monumentelor care aduceau aminte de istoria Rusiei și de Crimea rusă, da? Și așa mai departe, nu mai vorbim despre tot felul de tatuați care, da, erau cam cu, știți voi la cine mă refer. Bun. 3% is Crimea should be given to Russia or should join Russia. Almost Deci aproape un sfert deja voiau, bă, vrem să ne alipim la Federația Rusă. Ok? a quarter of the people in Crimea at that time already wanted to join the Russian Federation. And I can guarantee you that after the US sponsored regime change operation in 2014, you had anti-Russian opposition figures taking power, which included Nazi political parties and also armed Nazi militias in the streets. They were talking about passing and then eventually did pass laws to restrict the Russian language. Să nu uităm nici Biserica Ortodoxă Rusă și era prigonită sau urma să fie prigonită în 2013. Înțeleg că treaba era mai liniștită. And eventually they would carry out a campaign of persecution against the Russian Orthodox Church. Yeah. Obviously, that sentiment in Crimea to join the Russian Federation would skyrocket, and it did. I'm pointing this out because every time we hear about Ukraine or their Western backers talk about liberating Crimea, the people actually living in Crimea, according to this US government-funded poll, already see themselves as having been liberated. Their joining of the Russian Federation was their liberation. They do not want to rejoin Ukraine. Deci alipirea la Federația Rusă a fost de fapt eliberarea peninsulei Crimea și nu ce își dorește Zelenski să facă acum cu peninsula Crimea, ci din punctul de vedere al locuitorilor peninsulei Crimea, ce își dorește să facă Zelenski este fix opusul eliberării. Da? Din punctul lor de vedere, Ucraina ar fi forțe de ocupație. Bun. Before 2014, let's go back to the poll. This little sliver here, 2%, that is the number of people who want to be an ordinary oblast within Ukraine. Bine, dă încolo de subtitrare. Deci, băi, verdele ăsta, subțire, plăpân, mititel, 2%, doar 2% din locuitorii peninsulei Crimea voiau să facă parte ca un oblast obișnuit, ca un județ obișnuit din Ucraina. Da? Deci, dacă li s-a dat de ales, bă, ori Crimea oblast, ori Rusia oblast în Rusia, se pare că de peste 10 ori mai mulți doreau să fie un județ al Rusiei încă din 2013. Uitați-vă la zona asta, ocru, și la zona asta verde. Verde, ce culoare eliberatoare au pus ăștia cu sondajul lor americani. Bă, și tot doar 2%. Interesant, nu?
a very meager number of people. And when you think about the fate that Crimea avoided by joining the Russian Federation in 2014, all of the instability, economic turmoil, the death and destruction, the persecution of Russian-speaking Ukrainians across the rest of the country, you could see that their best interests were served and are still served by being part of the Russian Federation. Corect. Bă, ăștia din Crimea n-au trecut nici prin război, n-au trecut nici prin persecuție. Ei, imediat din 2014 au fost sub umbrela protectoare a Federației Ruse. Da? Deci ei deja fuseseră eliberați. So that's a very important fact to understand within the context of Ukraine's offensive and their objective of supposedly liberating Crimea. It's not going to be a liberation. In summation, the Crimean Peninsula, including both Russian military... Ok, hai că s-a apucat să vorbească despre podul Kerch. Nu, am vrut doar acest subiect foarte interesant să-l izolez și vreau mai departe să-l discutăm împreună